Într-o lume în continuă schimbare, așa cum am discutat, educația nu mai înseamnă doar notele de la școală, ci și dezvoltarea abilităților care ne ajută să reușim în viață. Spre exemplu, conferința Future Leaders Get Together aduce tinerilor inspirație și modele autentice, dar și un element inedit. Pentru prima dată, evenimentul este complet accesibilizat pentru copii cu deficiențe de auz. Despre ce aduce nou această ediție și cum poate educația să devină un instrument real de schimbare, vorbim acum cu Alina Gânj, directoarea unei instituții de învățământ privat din București. Bună dimineața, bine ați venit la noi! Bună dimineața, bine v-am găsit, mulțumesc de invitație! Ne bucurăm să punem accentul pe treaba asta, nu mai e doar despre note, hai să mergem mai departe de atât, pentru că știți, în ultima perioadă în România toată lumea discută despre analfabetism funcțional. Citim și nu înțelegem. Da, exact. Iar iată o abilitate pe care este foarte important să o dezvoltăm. Așa cum ați spus, organizăm această conferință pentru a le oferi copiilor oportunitatea să învețe într-un cadru diferit de cel tradițional. Să poată să își imagineze viitorul prin intermediul modelelor pe care ei le vor vedea în cadrul acestei conferințe. Persoane cu deficiențe de auz. Am vorbit ceva mai devreme despre persoanele care fac sport și au nevoi speciale. Dumneavoastră vorbiți tot de niște persoane care au niște nevoi speciale. Despre ce este vorba? Da, anul acesta conferința este cu adevărat specială datorită acestei deschideri spre persoanele cu nevoi speciale. Credem că orice copil, indiferent de provocările pe care le întâmpină, merită șansa de a visa și de a fi inspirat. De aceea, anul acesta, conferința va fi accesibilă persoanelor surde, va fi tradusă în limbajul semnelor române. Credem că viitorul nu trebuie să aibă bariere de sunet, de limbă sau de visuri. Și atunci oferim această oportunitate. Acești copii sunt exact ca noi, ei doar vorbesc o altă limbă. Și pentru că suntem un centru de limbi străine, ne bucurăm să putem să vorbim mâine, în cadrul acestei conferințe, și această limbă pentru ei, astfel încât ei să poată fi inspirați și să poată și ei să își parcurgă propriul drum. Aș vrea să ne întoarcem puțin la educație și, în primul rând, să menționez faptul că ne bucurăm să vedem atât de multe inițiative pentru persoanele cu dizabilități, care nu trebuie lăsate în urmă și au rolul și scopul lor în societate. Aș vrea să vorbim puțin despre educația formală, care, în momentul de față, vedem ce se întâmplă pe scena din România. Toată lumea vorbește despre noile măsuri care să fie schimbate. Ministrul Educației face declarații de la o zi la alta, însă tinerii au nevoie și de îndrumare pentru a-și găsi drumul. Spre exemplu, în momentul de față, în România, ce se întâmplă în sectorul public, nu avem un angajament față de tineri care să spună: dom'le, uite, te învățăm matematică, fizică, chimie și așa mai departe, dar tu ce vrei să faci? De ce înveți toate aceste lucruri? La ce or să-ți folosească ție în jobul tău? Da. Asta auzim după ce se termină facultatea, am terminat o facultate, dar eu lucrez într-un cu totul alt domeniu, pentru că nimeni nu m-a îndrumat înainte să mă apuc de facultate, să mă duc către zona care îmi place mie. Da, foarte important subiectul, într-adevăr. Copiii de aceea au nevoie de astfel de modele. Ei au nevoie să vadă ce pot să facă, să-și imagineze viitorul lor vis-a-vis de contextele pe care le oferim de învățare. Proverbul "It takes a village to raise a child" nu este doar un proverb, este o filozofie de viață. Învățarea nu se întâmplă doar între pereții unei săli de clase. E nevoie să le oferim copiilor contexte, modele. Ei învață de la noi toți, indiferent că suntem părinți, profesori, mentori, vecini, prin intermediul poveștilor pe care le aducem în fața lor, prin intermediul experiențelor de viață și a visurilor pe care le împărtășim cu ei. Și, într-adevăr, ei încă nu știu, sunt într-un context, în liceu, să spunem, când se apropie deja de alegerea pe care trebuie să o facă, ei încă nu știu ce urmează să facă în viață, iar dacă alegerea este corectă, dacă este ceea ce le va plăcea să facă pe viitor. Anul trecut, de exemplu, cu domnul profesor Mircea Miclea, vorbeam despre metacompetențele pe care copiii
trebuie să și le dezvolte, astfel încât într-un viitor atât de volatil, în care nu știm care este jobul pe care ni-l vom alege, ce vom face, să poată ei să recurgă la aceste metacompetențe pentru a se adapta, indiferent de contextul pe care ni-l va aduce acest viitor volatil. Da, la rapiditatea cu care vedem inteligența artificială că ia amploare în lume, mai mult ca sigur poate nu s-au inventat joburile pentru ei momentan. Deci este clar că au nevoie de niște competențe și de o adaptabilitate mult mai ridicată față de ce a fost înainte. Abordat aceste teme în conferința de anul acesta? Abordăm foarte multe teme și avem invitați care vor trece în revistă o sumedenie de teme, o sumedenie de experiențe prin care ei au trecut pentru a ajunge în joburile sau în funcțiile pe care le au acum. Avem invitați atât pentru copii, precum Sebastian Dobrincu, Violeta Bănică, și invitați pentru părinți, dar și pentru copii care se inspire și să le ofere răspunsuri atât părinților, pentru că și părinții vin cu propriile întrebări în cadrul acestei conferințe, domnul Virgilianțu și doamna Nadia Tătaru. Ați menționat și părinții. Vă adresați și părinților în momentul în care merg? Până la urmă, educația are nevoie de mai mulți actori și eu am spus-o și o repet, nu poți să faci educație doar la școală, dacă acasă îi pui telefonul în brațe și îl lași să-și vadă de ale lui, de YouTube și alte lucruri, jocuri. Îmi pare bine că menționați și telefonul și o să vorbesc și despre acest aspect. Într-adevăr, discutăm primul aspect, cel al triunghiului, îmi place să spun, acest triunghi educațional, profesor, părinte, instituție. E important părintele să fie în aceeași barcă cu noi, să putem să vorbim aceeași limbă, atât noi cât și părintele, în beneficiul și în creșterea copilului. Și atunci, da, conferința se adresează atât tinerilor cât și părinților. Sunt tineri care, bineînțeles, vor veni însoțiți de părinți, sunt tineri care pot să vină singuri, alegerea este cumva a lor. Legat de telefoane, într-adevăr, discutând ieri cu un părinte participant, ne exprimam îngrijorarea de a sta pe telefoane copiii pe durata conferinței, iar noi ne propunem anul acesta să organizăm o mică provocare pentru ei în cadrul conferinței, astfel încât telefoanele să poată fi parcate pe toată durata evenimentului. Știu că va fi o provocare puternică pentru ei, să stai 2 ore fără să atingi telefonul, este dificil. Până la urmă, nu este rău să aduci tehnologia mai aproape de copii, dar trebuie să-i determini cumva să devină curioși și să facă mai mult decât să se joace sau să urmărească. Am văzut, de exemplu, copii care urmăresc cum se joacă alții. Sunt transmisiuni live pe YouTube cu oameni care se joacă diverse și nu doar jocuri. Copii, permitem să... Da, și cei mai mari fac lucrul acesta. Adică tehnologia este bună, dar până la un punct. Și asta cred că este important să discutați atât cu elevii cât și cu părinții, sau mai mult cu părinții, dacă discutăm despre copii mai mici care încă nu fac diferența între ce înseamnă tehnologie și pentru ei reprezintă doar un mod de a se relaxa. Temele, ce reprezintă astăzi? Și vă întreb acest lucru pentru că aud foarte des părinți care spun dau teme foarte multe, copiii vin acasă nervoși și supărați că trebuie să lucreze până noaptea. Da. Temele ar trebui să fie un antrenament spre a putea să stau concentrat pe o sarcină o anumită perioadă de timp. Într-adevăr, în momentul acesta, și din punctul meu de vedere, cantitatea de teme pe care o au copiii, numărul de ore pe care îl petrec în școală și apoi numărul de ore pe care e nevoie să-l petreacă acasă pe teme este puțin cam mare. Ei au nevoie de acest echilibru între timpul liber, activitățile pe care să le facă în timpul liber și teme, într-adevăr. Iar da, tehnologia este un subiect pe care îl discutăm cu părinții.
este și prin intermediul tehnologiei putem învăța foarte multe lucruri. Noi o folosim foarte mult în sala de clasă, îi învățăm pe copii cum să folosească tehnologia. Cred că pentru asta este cel mai important lucru, pentru că nu este dușmanul nostru tehnologia. Poate Absolut. deveni doar dacă stăm și pierdem timpul pe fel și fel de aplicații care nu ne învață nimic. Să putem găsi un adevărat partener în tehnologie dacă știm cum să o folosim. Și aici cred că este rolul părintelui, aici cred că este rolul vostru, al profesorilor, al oamenilor care îi ghidează în viață. Mai avem 30 de secunde, o ultimă întrebare. Când vine vorba de limbajul mimico-gestual, pentru că discutăm despre o conferință care are și partea aceasta, am avansat și noi în România la capitolul acesta. Am avut nevoie de o lege ca să traducem jurnalele, de exemplu, la televizor. Din păcate, în România, iată, această primă conferință este o excepție. Nu există evenimente pentru copii sau pentru adulți, nu există evenimente care să fie traduse în limbajul semnelor române. Deci nu aș spune că am avansat. Progresat. Da? Suntem în parteneriat cu o asociație care face foarte multe demersuri pentru acest lucru și ne bucurăm enorm pentru a oferi și copiilor din comunitatea noastră un astfel de exemplu, un exemplu de incluziune. Mulțumim mult, Alina Gânș, pentru prezența la Weekend Matinal și pentru toate aceste explicații. Vă dorim mult succes, să aveți o sală plină în februarie, la început. Mâine. Am uitat că lucrurile s-au schimbat și că noi suntem deja în februarie. Concediul ăsta m-a afectat un pic. Mulțumesc, mulțumim mult! Mulțumim mult de tot!